E slab rău. Produse ca peste tot, unele mai bune, altele mai puțin bune. Tind să cred că este o variantă bună, dar... Hei, salutare, bine v-am regăsit la un nou vlog. Băi, în vlogul de astăzi, pentru că mi-ați tot scris în comentarii de 100 de milioane de ori: încearcă sandwich la jumătate de kg, încearcă sandwich la jumătate de kg. M-am hotărât să încerc, fix așa arată, avem și niște promoții pe aici pe undeva. Am pus în coș, am pus 3 produse, 146 de lei fac în total. Și avem așa un sandwich pulled pork, avem sandwich pulled chicken și un sandwich pulled beef și o marlenca cu miere și nucă, o prăjiturică. Pe lângă asta am văzut că există și shawarma la jumătate de kil, deținută de fix același patron. Și aici avem shawarma, chifteluțe, shawarma pulled chicken, shawarma, tot în zona asta de pulled chicken. Foarte multe lucruri. Spune că în 30-35 de minute îmi livrează comanda. Revenim cu produsele. Bun, și pentru că mereu am făcut treaba asta și am verificat recenziile, o să verificăm și de data asta recenziile. Deci sandwich la jumătate de kil Craiova, 4,7 nota din 373 de recenzii lăsate. Se află pe carul 1, numărul 8 aici în Craiova. Să vedem ce anume ne spune aici, care sunt recenziile acum 2 săptămâni. Totul la superlativ. Nu am mâncat niciodată un sandwich mai bun decât cel de aici. Cel crispy este pur și simplu genial, vă recomand cu încredere. Băi, eu sper, nu știu dacă știți cumva dacă acel crispy este congelat sau nu, habar nu știu, nu am încercat, de ce să vorbesc prostii, n-aș vrea să vorbesc prostii. Bun, deci avem totul la superlativ, foarte bun, mănânc în fiecare zi, cel cu pui rotisat este foarte bun. Ei având și shawarmerie, vă dați seama că pun și colo. Așa, am comandat prin intermediul aplicației Bolt Food 2 sandwich-uri rotisat, 2 porții de cartofi proaspeți, prăjiți cu parmezan și usturoi și un sandwich așa. Ce zicem, că curios. Le-am plătit și nu am primit decât sandwich-urile. Urât gest din partea angajatorilor să taie din comenzi, dar banii să încaseze. Băi, cred că a fost, nu cred că a vrut, sincer să fiu, chiar nu cred că a fost cu intenție toată treaba asta, dar mă rog, aoleu, deci am intrat pe făgașul ăstora nasoale. Hai să dăm înapoi să vedem. Așa, acum o lună, mâncarea este foarte bună, servire rapidă, experiența a fost una ok. Am mâncat un sandwich cu pui crispy, a fost bun ca mulți cartofi, ok. Recomand, am luat sandwich cu crispy. Bă, dar toți vă ajutați cu crispy. Am luat sandwich cu pui rotisat, a avut carne aproape deloc și crudă. Mamă, sper să nu vină crudă sau alea că mor, efectiv mor. Nu, e ceva rău de tot. O să ne uităm, chiar o să ne uităm de treaba asta. Cel mai bun sandwich din oraș. Recomand pentru prima dată la ei, am luat varianta de curcan și a fost gustos. După primele 3 guri am dat de carne foarte bună, ok. Am mâncat bestsellerul, sandwich crispy și burger cel crispy. Este plin de varză și cel burger plin de castraveți murați. Shawarma era ca din vis. Ok, deci am luat shawarma. O mizerie, am luat sandwich crispy, carnea porojită, extrem de multă varză. Bă, sunt curios. Știți care e faza? E mișto că în momentul în care comanzi nu te vede cu camera, habar nu are cine comandă, habar nu are. Sunt sincer și fac exact comanda așa cum o fac și pentru voi, da? După ce am terminat de mâncat un sandwich fresh cu pui rotisat, îmi venea să vomit și a doua zi am făcut enterocolită. Bă, lăsați-mă, frate, cu deștea. Mâncare foarte oleoasă, am comandat așa, mamă, vere, bă. Are o notă totuși destul de mare, 4,7, 373 de comentarii. Tind să cred că este o variantă bună, dar rămâne de văzut. O să comand și testăm momentul în care ajunge comanda la noi. Bun, mi-a venit comanda, bă, de foarte repede, deci cred, sincer să fiu, cred că a durat undeva la peste cap, să zic așa, un 15 minute. Și arată cam așa comanda, împachetată mă refer, da, deci au treaba asta cu jumătate de kil, produse personalizate. O să merg să iau și cântarul să vedem câte grame are și o să ne uităm să vedem dacă respectă gramajul, așa cum am făcut de fiecare dată. Am văzut că din ce în ce mai mulți au început să facă treaba asta, să cântărească. Da, sunt curios să vedem dacă bat gramajele. Avem pe nebunul ăsta aici. O să încercăm să cântărim produsele, dar mai întâi de toate hai să vedem cum anume arată și vă spun și cât am dat pe fiecare produs în parte. Bă, ideea este cu ăștia de la Volt. Bă, parcă nu bat sumele astea sau Volt sau Bolt, nu mai știu unde nu băteau sumele. Hai să vedem, să desfacem, să vedem ce anume găsim aici. Vine așa în foiță din asta de staniol, o să le iau pe fiecare în parte. Avem și prăjiturica asta mică pe care am comandat-o. Place foarte mult că au scris pe produse. Nu știu dacă se vede la voi, dar vă zic eu, au scris pe produse.
Bun, avem 3 produse mari și tare, avem și niște, asta e pentru prăjiturică, și avem și șervețele. Vreau să vă zic încă de la început totalul pe care l-am dat, 146 de lei și 36 de bănuți. Bă, deci varianta asta de pulled pork ar trebui să aibă cam 500 de grame, că gen jumătate de kil. Deci, practic, dacă e să o luăm așa, toate produsele ar trebui să aibă jumătate de kil. Ăsta e de porc și arată cam așa, dar înainte de a-l desface vreau să mă uit, vreau să prima dată să cântărim, să vedem cât anume are, după care îl desfacem. Hai să vedem dacă are jumătate de kil. Bă, are 554 de grame. 554 de grame avem, deci depășește kilogramul, da? Și vreau să citim ce anume conține. Pulled pork. Avem așa, pâine la cuptor, ceafă marinată la cuptor, cartofi proaspeți prăjiți, mozzarella ardei colorat, ceapă roșie, iceberg, sos tartar. Bă, am văzut că aveam acolo opțiunea de a selecta, de a pune sau nu sosul la tartar. Și da, gen, de ce nu l-aș fi pus? Sunt tare curios să văd dacă are același gust acel de la Blend. Eu o să fac comparația asta pentru că ei au tot varianta asta de pulled pork și eu am mâncat de la ei și mi-a plăcut foarte, foarte mult. Așa că, da, hai să-l desfacem să vedem. Deci au asta personalizată, au și asta personalizată, adică ambele ambalaje. Uite mă, cam așa arată cartofii, oare sunt făcut de ei? Bă, cred că da, făcut de ei. Cam așa arată. Bă, deci, sincer să fiu, arată ca un sandwich din ăla pe care îl mâncam în gară. Știți că am făcut eu un vlog cu sandwich-uri? Se vede sosul ăsta de aici, de maioneză ce e. Bă, momentan nu am dat de carne. Am mâncat doar cartofi. Bă, și ce? Că mi s-ar părea super ok. În momentul în care faci un sandwich de genul, să amesteci toate produsele în interior ca la shawarma. Ca să poți să gusti din toate, să fie, cum să vă zic, să fie ca o linguriță perfectă. E diferit de Blend, total diferit. Pulled pork cu hărnița asta e foarte bună. Destul de greu de mâncat, în așa fel încât să nu te murdărești. Nu e un sandwich rău, mă așteptam să fie mai rău. E un sandwich bun, nu are nicio legătură cu sandwich-urile pe care le-am testat. Dacă vreți să vedeți vlogul cu sandwich-urile în care le-am testat eu, sandwich-urile copilărie fix, așa se numește. Vlogul mergeți pe canal acolo. Carnea super fragedă. Nu înțeleg cartofii ăștia. Uite cam așa arată. Nu știu dacă... Eu zic că așa nu sunt cartofi făcuți de ei. Da? Dacă vă știți altceva, lăsați-mi în comentarii, da? Bă, e un sandwich bun. Pâinica asta este absolut genială. E ca cea de la Mesopotamia, Spartan, zona aia, înțelegeți? Care bună, nu știu frate, îi dau un... Băi, dau un 9,5. Îmi place, ești de mult, chiar îmi place. Nu mă așteptam, chiar mi-a depășit așteptările, să fiu sincer. Cât a costat? Păi a costat 42 de lei și 39 de bani. Fix la fel cât a costat și cel de vită pe care o să-l încercăm imediat. Puțin cam mult, cam mult. Ar fi mers un 35 de lei, 37, peste cap 37 de lei. Din punctul meu de vedere, varianta asta este foarte, foarte bună, 9,5. Trecem la varianta de vită, apoi rămânem cu varianta de pui. După care testăm și desertul, bineînțeles. Hai să trecem la vită. Bun, hai să trecem mai departe cu următorul sandwich. Avem aici cântarul pe care să-l pornim. Sandwichul de vită arată cam așa, scrie pe el beef. Înainte de toate, hai să-l cântărim, să vedem cât anume cântărește. V-am spus cât costă, 42 de lei și 39 de bani. M-am tot spus 100 de lei, m-am nebunit. Hai să vedem. Bă, da, depășește 500 de grame, depășește jumătate de kil. Fix aceleași lucruri le avem în interiorul lui, diferă carnea, pentru că aici avem o carne de vită. La fel arată. Băi, știi ce mă deranjează un picuț? Acum mi-am dat seama. Parcă sosul ăsta e un pic prea proeminent. Mi-aș fi dorit să fie un pic mai puțin proeminent, dar este un sandwich bun. Cred că conține același lucru. La pulled beef avem așa: vită marinată la cuptor, cartofi proaspăt prăjiți, mozzarella, ardei colorat, iceberg, sos tartar. Deci avem mozzarella așa cum am avut și la celălalt. Parcă să zic că am avut și acolo mozzarella, nu mai știu exact. Hai să luăm din partea asta. Mai bun așa. Carnea puțin afumată, parcă. E un pic expensiv, e un pic scumpă, înțelegeți? Mozzarella. Dar depinde foarte mult ce fel de mozzarella folosești. Carne văd că are destul de multă, câtă să-ți și pună, știi? Că după aia n-ai mai simțit alt gust decât de carne. Ăla dinainte e un pic mai echilibrat. Cu toate astea mi-e place mai mult ăsta, pentru că îmi place vita, în general.
Bă, 9,6 varianta asta. Datorită sosului ălea, pică un pic mai greu așa la stomac. De asta au și hotărât să pună salata iceberg și ce am mai pus pe aici. Pentru că ar fi fost mult prea grea. Acum, de exemplu, ar fi fost bună o bere. Dar nu știu dacă am, dar mă duc să caut și revin. Hai că dacă n-am găsit berică, aveam de fapt, dar aveam caldă și băgăm o apă din asta mineralizată. Hai să trecem mai departe la varianta asta de chicken, de pui. Știu că foarte mulți dintre voi preferă shawarma de pui, toate că pentru mine nu e o variantă bună, mie îmi place shawarma de vită în general. Varianta asta de pulled chicken, 38 de lei și 39 de bani, puțin mai ieftină cu vreo 4 lei. 4 lei mai ieftină, hai să vedem cât anume cântărește și varianta aceasta. Ar trebui să cântărească peste jumătate de kil, da? Că de-aia zice. Oh, ce-am făcut, m-am pus ăsta fără... Hai să vedem. Da, este peste 500 de grame, deci toate sandwich-urile la jumătate de kil au peste jumătate de kil. Era culmea să aibă sub, că na, brandul este făcut în așa fel încât să fie jumătate de kil. Bă, dar nu știu de ce pare mai micuț ăsta, dar parcă e mai greu. Arată un pic diferit, avem un sos acolo mai proeminent, ia să vedem ce sos e asta. Pulled chicken, ăsta este variantă nouă de sandwich și avem așa: pulled chicken, mozzarella, salata iceberg, cartofi proaspăți, maioneză cu usturoi, sosul casei și sos barbecue. Deci ăsta e un pic diferit, da? Nu știu, hai să vedem, să luăm o gură să vedem. Că până nu încerci, nu știi. Nu-mi place, frate. Mamă, nu-mi place, vede. Să luăm, uite, cam așa arată, vedeți, cu puiul acolo. Dacă ar scoate barbecue-ul ăla, ar face treaba. Nu, asta de pui e slab rău. Deci cam așa arată. Nu știu dacă vă place treaba asta de pui sau ce vă place, nu știu, luați-o. Dar pe mine nu prea mă încântă. Nu știu, dau un 7 peste cap, să zic. Mult, e mult 7, dar gen 7, hai că... Nu mi se pare că nu se combină bine ăsta, sosul ăsta de barbecue cu puiul, cu salată, cu mozzarella, cu... Nu e ce trebuie, nu se combină bine. E părerea mea, nu știu, dacă ați mâncat și varianta asta, puteți să lăsați în comentarii să-mi spuneți cum vi s-a părut, dar pentru mine, sincer, nu, mie chiar nu-mi place treaba asta. Bun, și hai să trecem la următorul produs, de fapt ultimul produs pe care îl mai avem aici, pe care l-am cumpărat, l-am achiziționat. Un dulce, 23 de lei și 19 bănuți, marlenca cu miere și nucă. Arată cam așa. Asta nu trebuia să aibă o jumătate de kil. Nu, că zice sandwich la jumătate de kil, nu prăjitură la jumătate de kil. Bă, miroase foarte bine, uite cam așa arată. Îl degustăm. Oh, destul de moale, mă așteptam să fie un pic mai tare. Bă, un fel de carpat. Bă, un fel de foi din alea de le făcea maică mea, înțelegeți? Bă, făcea maică mea foi din alea de să chinuia, mâncava sufletul, foi de cap, nu știu ce se chinuia. Cam așa, bă, e fix foi așa, un fel de carpați. Bun, și avem așa cereale care conțin așa, produse nu știu ce, arahide, produse de soia și produse așa, lapte. Da, deci este, uite cam așa arată în poză. A costat 20 și... Păi stai mă, de ce pe aplicație costă 21 de lei și 99 de bani și mie mi le-ați vândut cu 23 de lei și 19 bani? Că nu mai înțeleg nimic. Am mai pățit-o odată așa. Uite, unde e mă? Că nu mai știu unde e. Uite aici. Vedeți cât este? 23 de lei și 19 bani. Iar aici este 21 de lei și 99 de bani. Care e faza? Ambalajele, mă, 1 leu. Că am pus asta, caserul ăsta costă 1 leu, mâncava și. Deci asta costă 1 leu 20, bă, 1 leu 20. Deci de 1 leu 20 au 5 din ăștia. 5. Hai să mai luăm o gură din prăjitura asta. Uite. Bă, e ok. E ok prăjitura. Și nu, ca să simte. Bă, e o prăjitură ok, echilibrată bine, părerea mea. Nu știu cum aș putea să vă arăt, să o iau, uite. Asta să vă arăt, uite, cam așa arată, vedeți? 8,50 așa. Îmi place prăjiturica, e destul de ok. Un fast food bun. Înțelegeți? Produse ca peste tot, unele mai bune, altele mai puțin bune. Că și dacă e de la o pizzerie, 4 pizza, una o să-ți placă mai mult decât cealaltă. Varianta de pui cu barbecue nu îmi place deloc, bă, deloc. Ce mi-a plăcut cel mai mult, varianta de vită, apoi porcul, apoi prăjiturica, apoi punem puiul ăla pe ultimul loc, altfel dacă n-ar trebui să-l pun, nu l-aș pune. Dacă aș avea 42 de lei și 99 de bani sau cât dracu era, 39 de bani, 49 de lei și 39 de bani, clar, mi-aș lua ori pulled pork, mi-aș lua ori pulled beef, ăla cu vită.
niciun caz, pui. În niciun caz. Deci, da, cam asta a fost. Am văzut că au și shawarma la jumătate de kil, tot ei. Deci, probabil că o să testăm în viitorul apropiat și shawarma, să vedem cam care este situația și pe acolo. Până în alta, abonați-vă și voi, că nu prea vă abonați și vă uitați și nu vă abonați, pentru că pe canalul ăsta treaba asta facem. Și pe lângă asta mai facem și ceva live-uri, o dată la ceva timp, o dată pe săptămână, o dată la 2 săptămâni, nu știu. Mai vorbim, ne jucăm o chestie una alta pe acolo. Dați-mi și mie un like, abonați-vă că nu vă costă absolut nimic. Posibil de acum înainte, pentru o perioadă de timp, să postez o dată pe săptămână. O dată pe săptămână mâncăm, o dată facem live și mâncăm sau nu știu, vom vedea. Cam asta este, vă pup, vă mulțumesc pentru like-urile alea multe pe care mi le dați. Ne vedem data viitoare cu un nou vlog. Pa, pa!